Apărătoare, doamnă, da? Și
și pentru toți cei tu, Hristos, frați ai noștri. Din țara noastră, din România, și de aceea vă
ne împărtășiți câteva cuvinte. Panosolomiotate, Άγιε καθηγούμενε της Ιεράς Μονής Τάφης και αγαπητέ μου Πάτερ Μιχαήλ. Αγαπητέ μου Πάτερ Μιχαήλ, αγαπητέ μου Πάτερ Μιχαήλ, αγαπητέ μου Πάτερ Μιχαήλ, αγαπητέ μου Πάτερ Μιχαήλ, αγαπητέ μου Πάτερ Μιχαήλ. Σεβαστοί πατέρες, πρεπογνώριοι και πρεπογγέλιοι παρήντε, οσιότητες μοναγές, αγαπητέ μου Πάτερ, αγαπητοί μου αδελφοί εν Χριστώ. Domnilor primari și iubiți credincioși. Ετοιμότατοι δήμαρχοι. Domnilor primari. Θα ήθελα να εκφράσω τη μεγάλη μου χαρά που βρίσκομαι για άλλη μια φορά εδώ στη φιλόξενη χώρα της Ρουμανίας. Ας βάζει να μορτυρίζεις την νόμου εμόσια και γράφιστα καλωσύνη din nou în această țară a filoxeniei Românie. Να ευχαριστήσω τον Πανάγαθο Θεό, την Κυρία Θεοτόκο, που μεταφέρουμε την τιμία της ζώνη, τους Αγίους Νικόλαο και Νεκτάριο, που μας αξιώνουν εμάς τους ταπεινούς και αναξίους, να μεταφέρουμε στην χώρα σας και συγκεκριμένα σε αυτήν τη μονή τα ιερά και τα όσια και έτσι να έχουμε αυτήν την επικοινωνία μεταξύ μας. Ας βράσει να μοτσουμέσαι τον πρώτο μοντέλο του Δημνεσέου, Μάιτσι Τόνουλοι, Σύνσυλλο Γεράρχη Νικολάη και Νεκτάριε, care iată ne înzestrează din nou pe noi cei disperiți și neputincioși să aducem în țara aceasta, România, și în mod deosebit în mănăstirea aceasta, Sfestriei Râșcă, Sfintele lor, rămășițe pământești, Sfintele Iotoare, Sfintele noastre, pentru ca să se sfințească cei care se închină la ele. Θα ήθελα να σε ευχαριστήσω μέσα από τα βάθη της καρδιάς μου για την πάνδημη και όμορφη αυτή υποδοχή. Ας βάζω να μοτσουμέσω από την ίνιμα για την τράγωστα και φωμάσα εντεμπινάρα που καρδιάς πρεβετήτω. Και μια που φέτος μας αξιώνει η Κυρία Θεοτόκος να μεταφέρουμε την τιμία της αυτής ζώνη, θα ήθελα να πω μόνο έναν λόγο, μάλλον να παρακαλέσω την Παναγία για κάτι. Și pentru că anul acesta ne-am învrednicit mai ca Domnului să aducem acest Sfânt Odor, acest odor de mare preț al Grâului Maicii Domnului, aș vrea să mă refer la un singur lucru, mai degrabă aș vrea să o rog pe Maica Domnului pentru ceva. Αυτό που θα ήθελα να την παρακαλέσω και να παρακαλέσω όλους σας να την παρακαλέσετε είναι τον Χριστό που κρατάει στην αγκαλιά της να τον βάλει μέσα στην καρδιά μας. Ceea ce vreau să rog pe Maica Domnului și vă rog pe voi pe toți să rugați pe Maica Domnului ca pe Hristos, Cel care îl ține la piept și în brațe, să-L pună, să-L așeze în inimile și în sufletele noastre. Αυτό θα ήθελα να παρακαλέσω, γιατί ο Χριστός είναι το παν στη ζωή μας. Acest lucru aș vrea să rog pe Maica Domnului, pentru că Hristos este totul. Mai presus de orice în viața noastră. Să se mulțumim, Gerda. Vă mulțumim, dragulează, Părintei pentru dragostea și pentru invitația Sfinției voastre de a participa și anul acesta. Για την αγάπη σας που κάθε τόσο τη δείχνετε ποικιλοτρόπως. Pentru dragostea pe care de fiecare dată o arătați mai înmiită decât ne așteptăm. Και θα ήθελα να μεταφέρω σε εσάς προσωπικώς, στην αδελφότητά σας, στους πατέρες, στους δημάρχους, στον ευλογημένο λαό, τις ευχές και τις ευλογίες του σεβασμιωτά του Μητροπολίτου μας, του Δημητριάδος και Αρμυρού, κυρίου κυρίου Ιγνατίου. Και αρχάσα ατού κατρε πρακουβιωσιά μόστρα, κατρε όψτια μοναστήρια τσέστια, către Domnul Primar și către întreg poporul acesta prezent, binecuvântarea și dragostea în andrea Sfințitului Părintele nostru Mitropolit Ignatie al Dimitriadelor și al Mărului. Και τις ευχές της ευτής γεροντήσης της
Φρισκάτο Μονής Ξενιάς, Νυφοδόρας Μοναχής. Și rugăciunile și mulțumirile Maicii Starețe a Mănăstirii Catoxenia Nymphodora. Εύχομαι πλούσια τη χάρη της Παναγίας μας σε όλους και τον Αγίου μας Νικολάου και Νεκταρίου. Βουρέσκα χάρου Δουνεζέου και Μαντσέστο Τόρα σε φύε μουτσίτ κατρε τότς de la Brâul Maicii Domnului și de la Sfintele Moaște ale Sfinților Ierarhi, Nicolae și Nectarie. Aș vrea să mulțumesc încă o dată pentru dragostea și răbdarea dumneavoastră și deși se știa că vom avea spre finale Brâul Maicii Domnului și o părticică din moaștele Sfântului Nectarie, iată că mai avem un sfânt aici, o părticică din moaștele Sfântului Nicolae. Și acest lucru se datorează faptului că părinții au venit cu moaștele Sfântului Nicolae făcându-ne dar cadou pentru mănăstirea noastră, deci moaștele Sfântului Nicolae vor rămâne ca și cadou pentru mănăstirea noastră. De aceea vă mulțumim încă o dată pentru bunătatea și dragostea Sfinților voastre, ca un simplu. Mulțumim încă o dată și cu multă răbdare și cu dragoste încercați că în aceste zile să nu uitați de ceea ce v-am spus, pentru prunci, pentru bătrâni, pentru cei care nu pot ajunge să se închine la Brâul Maicii Domnului, aduceți frumuțe și încercați să le atingeți și veți primi cununa răsplății după dragostea și credința pe care noi, dumneavoastră, o vom vădi față de aceste mari putoare. Vă mulțumim o dată pentru dragoste, pentru răbdare și pentru bunătate și cei care sunt din conducerea satelor și orașelor, încă o dată mulțumim pentru dragostea și bunătatea cu care de fiecare dată ne înconjurați. Mulțumim și părinților din împrejurim și nu numai de aici, și mai departe, care în această seară ați fost alături de noi la primirea acestui mare dor și de mare preț. Mulțumim din suflet!